vă jurați nici pe cer, nici pe pământ, nici cu orice alt jurământ, și să fie vouă ce este da și ce este nu, ca să nu cădeți în judecată. Este vreunul dintre voi în suferință să se roage, este cineva în inimă bună, să-i cânte psalmi, este cineva bolnav între voi, să cheme preoții bisericii și să se roage pentru el. Punând gândul cu undele într-un numele Domnului și rugăciunea credinței va mântui pe cel bolnav. Și Domnul va ridica și de va fi făcut păcate și vor ierta lui. Mărturisiți-vă deci unul altuia păcatele și vă rugați unul pentru altul, ca să vă vindecați, că mult poate rugăciunea stăruitoare a dreptului. Pace ție, Sfințite Cititorul Și Duhului tău, Sfințite, Părinte, aleluia, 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 în înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Înțelepciune drept să ascultăm